Vă salut, dragii mei, eu sunt Beatrice, bine ați venit pe canalul meu. Astăzi îmi face plăcerea să vă prezint o rețetă de pască cu brânză dulce și aluat de cozonac. Sărbătorile pascale nu mai sunt atât de departe de noi, iar pasca cu siguranță e de nelipsit și merită un loc special pe masa de Paști. Aluatul este extrem de pufos, iar umplutura este aromată și cremoasă. Haideți să începem! Pentru început vom pregăti o maia. Într-un mic bol adăugăm laptele călduț, o linguriță din cantitatea totală de zahăr și drojdie. Amestecăm bine, după care adăugăm 3 linguri pline cu vârf din cantitatea totală de făină. Acoperim bolul cu o folie alimentară și lăsăm maiaua timp de 30-40 de minute. După aproximativ 40 de minute, maiaua s-a dublat în volum, iar acum în bolul unui mixer la care am atașat telul, adăugăm ouăle, gălbenușurile și zahărul și mixăm totul timp de 3-4 minute la viteză medie. Ouăle sunt la temperatura camerei. Adăugăm pasta sau esența de vanilie și coaja rasă de la o lămâie sau o portocală. Le incorporăm, după care îndepărtăm telul și vom cerne făina. Pentru aluatul de cozonac, vă recomand să folosiți o făină cu un procent înalt de proteină, între 12 și 14%. În cazul dat, eu am folosit o făină cu un conținut de 14%. Nivelul înalt de proteină ne va obține un aluat mai elastic și eventual mai pufos. Adăugăm sarea și maiaua pregătită și atașăm cârligul pentru frământarea aluatului. Frământăm aluatul la viteza a doua, iar în momentul în care aluatul începe să se adune, vom adăuga puțin câte puțin uleiul. Lăsăm uleiul să se încorporeze bine înainte de următoarea adiție. După ce am adăugat tot uleiul, vom proceda la fel și cu untul moale la temperatura camerei. Vom adăuga puțin câte puțin. După ce am adăugat tot untul, aluatul este încă lipicios, acoperim bolul cu o folie alimentară și lăsăm aluatul să se odihnească timp de 10 minute. După 10 minute vom continua să frământăm aluatul pentru încă 10-15 minute. Aluatul trebuie să se desprindă complet de pe marginile bolului, trebuie să devină lucios și foarte elastic, iar o metodă bună de a testa dacă am frământat aluatul suficient este să luăm o mică bucățică și să o întindem cât de subțire posibil. Dacă aluatul se rupe, atunci trebuie să mai frământăm puțin, dacă nu se rupe, atunci rețeaua de gluten s-a dezvoltat suficient și aluatul nostru este gata. Ungem un bol cu puțin ulei și punem aluatul în el. Acoperim bolul cu o folie alimentară și lăsăm aluatul adospit într-un loc călduț pentru aproximativ 2 ore. Pentru umplutură, într-un bol încăpător adăugăm brânza de vaci, un ou, sarea, zahăr la gust, pasta sau esența de vanilie, coaja de la o jumătate de lămâie, grișul și la dorință merișoare sau stafide. Dacă brânza pe care o aveți nu are o consistență la fel de moale ca a mea, s-ar putea să aveți nevoie de încă un ou. Amestecăm bine și dăm umplutura deoparte.
Aluatul nostru a crescut foarte frumos, îl vom răsturna pe blatul de lucru uns cu ulei. Pentru început vom tăia o treime din aluat, deci trebuie să avem o bucată mai mare și una mai mică. Luăm bucata mai mică și o întindem până obținem o foaie cu diametrul tăvii pe care o vom folosi, în cazul dat de 22 de centimetri. Transferăm foaia în tava tapetată la bază cu hârtie de copt și unsă bine pe margini cu unt. În continuare, luăm bucata de aluat rămasă și vom tăia din ea din nou o treime. Deci avem o bucată mai mică și una mai mare. Împărțim fiecare bucată în 3 și formăm astfel 6 biluțe. Trebuie să avem 3 biluțe mai mari și 3 biluțe mai mici. Cele mari vor fi pentru împletitura marginii, iar cele mici pentru cruce de la mijloc. Pentru a obține biluțe egale, vă recomand să le cântăriți pe un cântar de bucătărie. Acoperim biluțele cu o folie alimentară și le lăsăm să se odihnească timp de 10 minute. După 10 minute vom începe să lucrăm cu biluțele mai mari. Din fiecare biluță întindem o foaie cu o lungime de aproximativ 15-20 de cm, după care vom rula foaia ca în felul următor pentru a obține un tub, iar din acest tub vom forma un șnur de aproximativ 90 de cm. Dacă observați că aluatul devine greu de întins, lăsați-l să se odihnească timp de câteva minute. În așa fel, el se va relaxa și va fi mult mai ușor de întins. Dacă vă rezistă și continuați să-l întindeți, riscați să-l rupeți. Repetăm exact la fel cu celelalte două bile mari, astfel cât să obținem 3 șnururi. Așezăm fiecare șnur unul lângă celălalt și le împletim. Transferăm împletitura obținută în tava de copt, așezând-o frumos pe margini și unind capetele. Presărăm pe foaia de aluat 2 linguri de griș și turnăm umplutura de brânză. Acoperim tava cu o folie alimentară, după care vom proceda la fel ca anterior cu celelalte 3 biluțe rămase, astfel pentru a face împletitura pentru cruce. De data aceasta însă vom întinde fiecare șnur de o lungime de aproximativ 35-40 de cm.
Cu ajutorul unei linguri vom crea puțin spațiu în împlutură și vom tăia din împletitură mărimea necesară pentru a umple spațiul și a obține o formă de cruce. Acoperim pasca cu o folie alimentară și o lăsăm într-un loc călduț pentru aproximativ o oră sau până când e aproape să depășească forma de copt. Ungem pasca și umplutura cu ou bătut cu puțină apă sau lapte și o dăm la cuptorul preîncălzit la 180 de grade timp de aproximativ o oră și 10 minute. Dacă observați că pasca se rumenă prea repede, acoperiți-o cu o hârtie de copt. Lăsăm pasca să se răcească complet pe un grătar, necătând la toată munca depusă de până acum. Sincer, acesta este cel mai greu moment, momentul de așteptare. În toată casa miroase senzațional, este un parfum de sărbătoare care mie personal îmi aduce o căldură profundă în suflet și cu drag îmi amintește de sărbătorile de acasă. Pasca este foarte aromată, iar aluatul este practic ca vata. Am să și rup o bucată să vedeți și voi cum se rupe. Vă îndemn cu drag să încercați și voi această pască de Paști. Linkul către rețeta integrală scrisă îl puteți accesa în descrierea acestui video. Iar eu vă mulțumesc foarte mult că ați fost alături de mine și vă doresc o zi delicioasă în continuare. Poftă bună! Pa, pa!